Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia RAC, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor, bine ați revenit, dragilor mei abonați, atât lor cât și celor care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Îmi cer scuze tuturor pentru lunga mea absență din motive tehnologice, ca să zic așa. Se pare că laptopul meu vechi a început să cam cedeze și probabil că se cere unul nou, dar până când voi reuși să achiziționez unul nou, l-am tot dat la reparat. Sper să funcționeze, sper să reușesc să public în continuare pentru voi, dragilor. Mulțumesc oricum pentru răbdare și pentru tot sprijinul pe care îl aduceți de fiecare dată la fiecare lectură. Azi, așa cum v-am obișnuit, voi face o lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, un lucru important este totuși o lectură super mega generală, așa că vă rog din suflet să țineți cont de faptul că voi vă construiți viitorul, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia RAC. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia RAC, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să începem, după atâta absență, să vedem care este situația actuală, cu ce vă confruntați, ce simțiți, în ce situație sunteți voi, dragilor. Nu e rău deloc. Dragilor, se pare că sunteți foarte siguri pe voi și sunteți în faza în care efectiv stați și urmăriți de pe margine bârfele și invidiile altora. Sunteți ca la un film în care efectiv nu faceți altceva decât să fiți simpli spectatori. De ce? Pentru că voi aveți o siguranță a voastră vis-a-vis de o anumită situație, de un anumit aspect important din viața voastră. Poate să fie legat de partea profesională, poate să fie legat de partea financiară sau chiar de cea sentimentală, dar per general sunteți simpli spectatori la toate bârfele și toate invidiile din jurul vostru. Voi oricum știți că sunteți în siguranță, aveți o anumită siguranță a voastră, ceea ce vă dă putere. Așa că nu e rău deloc. Haideți să vedem ce ne spune tarotul pentru voi, dragilor, ce vine în perioada imediat următoare de când voi urmăriți această lectură. Ce vine pentru dragii mei din RAC sau toți cei care aveți o legătură importantă cu această zodie. Și vom începe, desigur, așa cum v-am obișnuit, cu viața profesională. Să vedem ce ne spune tarotul. Și avem, dragilor, ați muncit, se pare, din greu pentru un anumit proiect, pentru un anumit plan. Ați avut voi așa o idee pe care ați vrut, un proiect pe care ați vrut să o concretizați. Chiar dacă nu ați făcut-o singură, ați făcut-o și cu ajutorul altor persoane, cumva v-ați adus un plus valoare la locul de muncă unde vă desfășurați activitatea sau ați găsit poate un loc de muncă destul de satisfăcător. Chiar dacă trebuie să menționez acest lucru, respectivul job, respectiva activitate sau respectivul plan, proiect, nu v-a adus un câștig material pe măsură, ca să zic așa. În prezent avem o regină de cupe care poate simboliza o energie a unei persoane dintr-o zodie de apă, posibil, Rac, Pești sau Scorpion, la fel ca voi, sau sunteți chiar voi. Ce reprezintă această regină de cupe pe partea asta profesională? O reușită într-un proiect foarte creativ,
de suflet pentru voi. E posibil să reprezinte o persoană nouă, de asemenea cu conexiuni în zodiile de apă, care să te poată ajuta. Poate să fie un bun aliat, o bună aliată sau poate voi sunteți mult mai încrezători în voi, în intuiția voastră și vă conectați poate mult mai mult cu cei din jurul vostru, cel puțin pe planul ăsta profesional. Ce urmează în perioada imediat următoare? Urmează provocări noi, începuturi noi, în care avem nebunul. Nebunul ne vorbește de idei, aș spune, destul de revoluționare pe care o să le aveți și pe care o să vreți să le puneți în practică. Unii dintre voi încercați poate să vă eliberați de anumite restricții, să încercați ceva nou pe plan profesional. Nu știu, poate că unii care au depins foarte mult de familia lor, veți încerca cumva să obțineți ceva, poate nu neapărat să demonstrați familiei că puteți, ci pur și simplu pentru că vrei să obții ceva ce pe tine te interesează și chiar dacă asta implică anumite riscuri pe plan profesional. Dar așa, per general, nebunul ne indică noi începuturi, ne indică și o ușoară apatie, aș spune, la nivel profesional, cumva să vrei mai mult, să vrei să faci mai mult, chiar dacă lucrul ăsta implică și anumite compromisuri sau anumite riscuri. Sunteți hotărâți să începeți ceva nou. Pe plan financiar, dragilor, ați încercat să fiți cât mai echilibrați posibil. Da. Cum am mai spus, cu bănuții, cu acest 2 de monede, ați simțit necesitatea de a fi cât mai echilibrați pe partea asta banilor. Ați încercat să nu faceți speculații foarte mari și să țineți așa o evidență cât mai bună cu bănuții care intră în casă și cu cei care ies. Lucrul ăsta în prezent cu acest paș de cupe, încă o dată se repetă, spune zodiile de apă, la fel ca și voi, Rac, Pești, Scorpion, posibil să ne vorbească chiar și de cineva foarte tânăr de pe lângă voi, care eu aș zice că vine ori cu o veste bună și care are legătură cumva cu banii. Și asta te face să ai mai multă încredere în tine. Ori reușești să obții vreun acord favorabil, ori apare o ușoară mărire de bănuți, ori se rezolvă ceva datorii sau o anumită plată. Cert este că și următoarea perioadă pentru voi, dragilor, vine cu un sprijin. Vine cu un sprijin posibil de la o energie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, care poate fi o energie maternă, dar în general Regina de Monede este cineva care are mereu resurse materiale. De ce? Pentru că este cineva care mereu are câte ceva pus deoparte. Și aceste cantități de bănuți pe care le are puse deoparte, de obicei nu prea știe nimeni de ele. De asta zic că poate să fie o mamă, să fie cineva important pentru voi, din cercul vostru intim, cineva care să vă ajute pe planul ăsta material și să vă dea un pic de siguranță. Dacă nu vorbim de această energie, putem vorbi de situația în care se pare că banii vor crește progresiv. Vine o perioadă destul de pozitivă pentru voi, totuși nu renunțați la ideea de a fi economi, da? Și de a vă pune niște bănuți deoparte pentru zile negre. Dar banii se pare că vor crește în urma acestei vești destul de bune pentru voi. Haideți să vedem cu viața sentimentală, pentru cei care sunteți deja într-o relație, într-o pereche. Dragilor, se pare că cu ceva timp în urmă, ceva s-a întâmplat în relația voastră, ceva s-a întâmplat, cumva sentimentele parcă au sărăcit. Cumva v-ați simțit destul de singuri sau că perechea voastră poate nu vă trata așa cum voi considerați că ați fi meritat. Ați avut o perioadă în care ați evaluat situația voastră sentimentală și
cumva ai avut sentimentul de a te simți poate abandonat. Acum poate să fie chiar și lipsa banilor, să fie pentru unii dintre voi un aspect care să influențeze foarte mult relația voastră. Dar în prezent, cu acest 3 de bâte, se pare că apar niște, aș spune, apare o situație, chiar în acest moment, poate unii dintre voi chiar o trăiți, o situație în plină desfășurare, care are legătură sau, eu aș zice că are legătură cu o călătorie sau cu, în așteptarea unui răspuns. În așteptarea unui răspuns care cumva să vă limpezească un pic gândurile. Dar că trebuie să vă spun că acest răspuns nu o să vă pună mai rău în ceață. În următoarea perioadă cu luna, nu știu dacă zodia Pește vă spune ceva, dar cu acest arcan major, luna, asta îmi vorbește de o anumită nesiguranță, de o anumită teamă, de o schimbare destul de bruscă care poate apărea în viața voastră sentimentală de pereche. Există, ce pot să vă spun, că există romantism în relația voastră, există, ceea ce, din păcate, din câte văd eu aici, tot apar schimbări bruște. Acu e bine, urmă iar nu e bine. Acu plec, acu mă întorc. Deci apare o oscilație deloc sănătoasă între situații în care acum lucrurile sunt bune și imediat nu mai sunt. Iar toate aceste lucruri vă dă acea nesiguranță. Vreau să vă spun că și răspunsul pe care îl așteptați voi, nu știu dacă va fi unul chiar tocmai favorabil pentru voi în următoarea perioadă. Eu știu că mulți dintre voi așteptați numai lucruri bune. Eu trebuie să vă spun în primul și în primul rând ceea ce cărțile mi arată. Cel mai important și pentru mine la nivel personal este de fapt adevărul. Pentru că atâta timp cât deținem adevărul, știm cum să abordăm anumite situații, anumite probleme în consecință. Deci trebuie să vă spun că situația asta de dute vino și situația asta ambiguă în care se află relația pentru cei care se regăsesc cu aceste informații, se pare că va continua și în următoarea perioadă. Așa că depinde de voi până la urmă dacă vreți să trăiți în aceeași teamă, în aceeași stare de iluzie sau nu. Trebuie să vă spun că bârfele vor exista în următoarea perioadă referitor la relația voastră sentimentală. Există intuiție, voi intuiți ceva, dar cumva încă nu puteți vedea foarte clar cam cum stau lucrurile. Așa că și următoarea perioadă pentru voi, dragilor, va fi una destul de încețoșată. Haideți să vedem. Cei care sunteți singurei în urma văduviei, poate din păcate a unui divorț, a unei separări sau pur și simplu a faptului că nu ați reușit să găsiți pe cineva. Ei, dragilor, voi ați avut o perioadă în care ați fost mai mult angrenați, ca să zic așa, în lumea asta spirituală. Sau poate ați avut o perioadă de studiu foarte profund, dar mai mult pe partea asta spirituală. Avem Marele Preot, nu știu dacă zodia Taur vă spune ceva, dar Marele Preot ne vorbește tare mult de a face ceea ce este corect, de a găsi soluții, de a cere ajutor. Se pare că unii dintre voi ați reușit într-un fel sau altul, printr-o anumită situație, să vă gândiți la o nouă legătură bazată de data aceasta pe principii tradiționale. Adică
să faceți ceea ce este, cum am mai spus, corect, să încercați să nu mai pierdeți timpul, poate, să vă gândiți mai serios, poate, la căsătorie, da? La un compromis serios vis-a-vis, poate, de o anumită energie care posibil pe unii dintre voi să intereseze, sau pur și simplu să vă gândiți mai serios la întemeia o familie. În prezent avem un 5 de bâte care în mod normal ne vorbește de un conflict. Dar de data aceasta, ținând cont de următoarea carte care mi-apare, îmi vorbește de o schimbare. O schimbare după, într-adevăr, un conflict, care poate să fie și un conflict intern, în primul și în primul rând. Un conflict poate, sau anumite neînțelegeri posibil, în care poate ai reușit să-ți păstrezi calmul. Sau poate acel conflict cu voi înșivă încă să existe acolo în interiorul vostru, dar se pare că în următoarea perioadă lucrul acesta se va atenua printr-un eveniment fericit care vine în viața voastră. De asemenea, cinciul de bâte ne mai poate vorbi de o competiție. O competiție între voi și poate alte persoane pentru cineva care pe voi vă interesează. Am acest 4 de bâte care ne vorbește de stabilitate. Următoarea perioadă pentru voi pe plan sentimental, dragilor, vine cu mari șanse. Un moment, vă rog. Îmi cer scuze pentru întrerupere, mai am și o alarme, tratamente cu alea. Bun, deci, următoarea perioadă pentru voi, dragilor, cu acest 4 de bâte vine cu mari șanse. Așa cum am mai spus, de a găsi pe cineva la un eveniment, care poate să fie legat de vreo nuntă, de vreun botez, sau orice altfel de celebrare. Dar, dragilor, dacă ați trecut prin momente grele, se pare că este momentul în următoarea perioadă să vă bucurați de viață. Posibil să întâlniți pe cineva chiar și în perioada asta de vacanță. Da? Cumva ceva vă va ajuta să vă reparați, ca să zic așa, și apare o schimbare de loc pentru unii dintre voi. Cert este că după toată această perioadă de tensiune, în sfârșit, în următoarea perioadă pentru voi, dragilor, vine așa o stare de relaxare, o stare de bine, care sunt sigură că e dorită de voi toți. Un eveniment important care va schimba foarte mult lucrurile în viața voastră sentimentală. Haideți să vedem ce mesaj are oracolul înțelepciunii oceanului pentru voi. Are partea dorsală are așa o imagine tare faină, tare frumoasă. Și am două mesaje care mi-au sărit. Haideți să le citim pe amândouă. Avem compasul coralului care ne vorbește de a avea încredere în această ghidare, în propriul tău compas interior, pentru că acesta îți va arăta nordul, adevăratul nord. Deci adevărata direcție către care tu trebuie să mergi este de fapt un îndemn de a te lăsa ghidat de propriul tău, de propria ta intuiție, de ceea ce îți spune acea forță interioară pe care o avem cu toții. Pentru că în felul acesta vei vedea într-adevăr care este adevăratul nord, pe ce cărare trebuie să mergi. Și al doilea mesaj avem creaturile mării, care ne spune în felul următor: găsește ghidarea în timpurile, culmea. Și într-adevăr așa este. Spune așa: găsește ghidarea în timpurile întunecate
și lasă-te ghidat de lumina ta interioară, lasă-o să lumineze, lasă-o să te ilumineze. De multe ori suntem supărați atunci când traversăm perioade mai negre, așa cum bine spune și acest mesaj, perioade mai întunecate, mai gri, mai în care suntem un pic mai împovărați, dar paradoxal, toată această perioadă atât de neagră și atât de întunecată, de fapt scoate ce e mai bun din noi. Sau cel puțin ar trebui să scoată ce e mai bun din noi și să ne facă mai puternici, să ne facă mai... să ne trezească, de ce nu? Fiecare lucru de multe ori negativ care ni se întâmplă de-a lungul vieții vine cu o lecție pe care desigur va trebui să o învățăm ca să nu o repetăm la infinit. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc din suflet pentru răbdarea voastră, pentru înțelegerea de care dați dovadă la fiecare lectură și la aceste perioade care, din păcate, vin și eu încerc să le rezolv pe cât pot eu de mult, dar ce depinde de mine, depinde de mine, ce depinde de alții, depinde de alții. Sper să nu am probleme în publicarea lecturilor și să o pot face și de acum încolo. Încă o dată mii de mulțumiri tuturor, iar până la următoarea lectură, când ne vom reîntâlni, eu vă doresc tot binele din lume, să aveți parte de liniște, să aveți parte de pace, de binecuvântări și, desigur, să fiți iubiți.